În cursul anului trecut, Municipalitatea Slătineană a amenajat un spațiu generos pentru grătare în pădurea Strehareți. Această inițiativă a fost întâmpinată cu entuziasm de către locuitorii orașului, pentru că le oferă o oportunitate excelentă de a se bucura de aerul curat și de peisajele naturale. Mulți dintre slătineni și-au exprimat dorința extinderii acestui spațiu, iar autoritățile locale au luat imediat măsuri și au identificat noi locuri în care vor fi amenajate grătare. Vom mări acele locuri pentru că am văzut foarte multă cerință din partea oamenilor și vreau să vă spun că săptămâna trecută am fost împreună cu domnul primar la pădurea Strehareți să vedem ce ar mai trebui și am mai găsit soluții pentru a amenaja și alte locuri de grătar, să mai punem în plus pentru slătinenii care vor să vină sâmbătă duminică atunci când au timp liber și să se bucure de această oază de verdeață. Pădurea Strehareți din Slatina a devenit un loc ideal de relaxare și recreere pentru localnici și turiști, după ce a fost complet modernizat de către autorități. Locurile de joacă care sunt foarte solicitate și v-am spus, am venit într-o zi oarecare de sâmbătă, lumea era la pădurea Strehareți, făceau grătar, erau la locul de joacă, se plimbau și se bucurau de acea vreme frumoasă. Sunt bănci puse noi, avem sistem de supraveghere video, este foarte important, adică siguranța cetățeanului este la nivel înalt în acest loc, iluminat public, deci nu sunt absolut niciun fel de probleme în acest sens. Viceprimarul Slatinei, Gigi Vulceleanu, a explicat în cadrul emisiunii Reporter 24 de ce nu se poate interveni în câteva locuri pentru modernizarea completă a pădurii Strehareți. Lacul, nu e al primăriei? Nu. Mai e o zonă unde era restaurantul celebru. Este privat. Da. Deci, haideți să rămânem pentru oameni. Dumneavoastră ați intervenit, dumneavoastră primăria, doar acolo unde e al primăriei. Noi nu putem să intervenim decât acolo unde suntem proprietari. La pădurea Strehareți, unde era fostul restaurant, acolo este un privat, o să acoperim cu un meș acolo să nu se vadă acea ruină. Iar lacul, ne pare rău, dar nu este al nostru, e al unei societăți private. De 1 mai, la pădurea Strehareți, primăria Slatina va organiza un eveniment special cu muzică, mâncare tradițională și multă voie bună.